Bună dragi urmăritori! Bun venit pe canalul nostru! Te afli la adresa potrivită, unde poți accesa instantaneu cele mai recente știri. În ultimele luni, fanii lui Halil Ibrahim și Slatirkoglu au fost prinși într-un carusel emoțional, urmărind fiecare mișcare a acestui cuplu turc îndrăgit. Vestea presupusei lor despărțiri a zguduit pe toată lumea, generând un val de speculații și comentarii. Dar ceea ce nimeni nu știa era că totul făcuse parte dintr-un plan elaborat. Un plan orchestrat, nu din cauza naturii relației lor, ci de producătorii serialului la care lucrau amândoi. Despărțirea, care i-a lăsat pe mulți confuzi și triști, nu a fost nimic mai mult decât o cascadorie publicitară pentru a crește audiența și a genera mai multă implicare pe rețelele de socializare. Când zvonurile despre despărțirea lor au început să circule, rețelele de socializare s-au umplut de mesaje de susținere și tristețe din partea urmăritorilor lor. Fanii și-au împărtășit durerea pentru ceea ce părea a fi sfârșitul unuia dintre cele mai iubite cupluri de la televiziunea turcă. Cu toate acestea, ceea ce nu știau era că totul făcea parte dintr-un complot atent planificat. Detaliile despărțirii au fost dezvăluite cu atenție de creatorii serialului, care au decis că această răsturnare de situație neașteptată va atrage atenția unui public din ce în ce mai exigent. La început, chiar și actorii înșiși au fost surprinși de amploarea zvonului. Primul indiciu că ceva nu este în regulă a venit atunci când Halil Ibrahim și Slatirkoglu au început să manifeste un disconfort inexplicabil în interviurile promoționale pentru serial. Deși păreau mai distanți decât de obicei, nu a existat niciodată o confirmare oficială a despărțirii lor. Abia atunci când unii dintre colegii lor au început să facă comentarii vagi despre viața lor personală au început să sune clopotele de alarmă. Mulți au început să se întrebe dacă nu cumva acționau concertat pentru a vinde o poveste care, deși captivantă, nu era nimic mai mult decât o farsă. Adevărul este că producătorii serialului observaseră o scădere a audienței în ultimele luni. Intriga începea să devină previzibilă, iar telespectatorii cereau ceva nou. Atunci le-a venit ideea de a crea o criză în relația protagoniștilor, profitând de chimia lor de pe ecran. Zvonul despărțirilor nu numai că a alimentat rețelele de socializare, dar a crescut semnificativ și numărul de vizualizări pe platformele de streaming unde a fost difuzat serialul. A fost genul de controversă la care visează orice producător. Emoție, dramă și, mai presus de toate, telespectatori. Între timp, cuplul nu a putut face altceva decât să urmeze scenariul impus. Halil Ibrahim, cunoscut pentru firea sa calmă și rezervată, a trebuit să-și exprime public durerea față de situație, chiar și atunci când nu era sigur ce se întâmplă. Slatirkoglu, pe de altă parte, s-a transformat dintr-o tânără veselă și energică într-o femeie cu inima frântă, arătând lumii o latură mai vulnerabilă a personalității sale. Ambii actori și-au dat seama că, în ciuda manipulării, aceasta era o oportunitate de a-și ridica carierele și de a-i menține pe fani implicați. Ceea ce mulți nu știau era că, în timp ce publicul gelea despărțirea lor, cei doi actori au rămas în contact constant, lucrând împreună pentru a gestiona situația. În timpul liber, s-au întâlnit pentru a discuta cum vor reacționa la valul tot mai mare de zvonuri. Halil Ibrahim, de exemplu, le-a împărtășit prietenilor apropiați cât de frustrant era să simuleze durerea pe care nu o simțea, dar înțelegea că totul făcea parte dintr-un plan mai amplu. Și Slatirkoglu a fost nevoită să rămână calmă în timp ce urmărea presiunea presei crescând în fiecare zi. În ciuda tuturor acestor lucruri, nu au lipsit comentariile celor care începeau să suspecteze că despărțirea a fost o înscenare. Unii fani mai perspicaci au început să observe detalii ciudate, cum ar fi modul în care ambii actori au continuat să lucreze la același serial și lipsa confirmării oficiale din partea producătorilor înșiși.
De ce nu a existat o declarație care să explice situația? De ce nu au existat fotografii ale actorilor separat, așa cum ar fi fost obișnuit dacă ar fi fost cu adevărat înstrăinați? În contextul tuturor acestor lucruri, mass media a început să joace un rol crucial. Publicațiile și blogurile dedicate showbizului turcesc au alimentat povestea, prezentând interviuri cu surse apropiate care au detaliat motivele despărțirii. Versiunile au variat, că Halil Ibrahim fusese distant în ultimele luni, că Slatirkoglu găsise pe altcineva, că cei doi fuseseră victimele unei relații toxice. Totuși, niciuna dintre aceste povești nu a stat de la sine. Fiecare zvon părea mai extravagant decât precedentul, dar niciunul nu a fost confirmat de părțile implicate. Situația a atins apogeul când conturile de socializare ale unuia dintre actori au fost sparte, iar conversațiile private dintre Halil Ibrahim și Slatirkoglu au fost scurse. În ele, cei doi actori puteau fi auziți certându-se despre cum să gestioneze cel mai bine situația fără a pierde firul narrativ. Deși mulți au interpretat acest lucru ca un semn că ceva nu era în regulă, nu au putut nega că acest lucru nu a făcut decât să sporească suspansul din jurul relației actorilor. În mijlocul acestui haos mediatic, producătorii au decis să facă următorul pas în planul lor. La o conferință de presă, Halil Ibrahim și Slatirkoglu au apărut împreună pentru prima dată după săptămâni de zvonuri, arătând calmi și zâmbitori, ca și cum nimic nu s-ar fi întâmplat. Ambii au confirmat public că separarea personajului lor din serial a fost doar o răsturnare de situație și că în viața reală erau încă prieteni și colegi de muncă. Fanii care credeau că totul este real s-au simțit înșelați, în timp ce cei mai sceptici au primit în sfârșit confirmarea suspiciunilor lor. După această dezvăluire, mulți dintre fanii serialului au fost dezamăgiți, dar alții au înțeles strategia. În lumea divertismentului, drama și emoția sunt adesea combustibilul care menține vie flacăra interesului public. Deși actorii și producătorii știau că au depășit o linie, știau și că publicul a devenit prins în narațiunea pe care o creaseră. Reacția publicului a fost mixtă. În timp ce unii au susținut ideea că totul fusese o lovitură de maestru pentru a menține interesul, alții au simțit că au fost manipulați în mod flagrant. Cu toate acestea, un lucru era clar. Publicul a fost mai implicat ca niciodată, iar serialul a continuat să fie un succes răsunător. Deși adevărul ieșise la iveală, fanii erau încă nerăbdători să vadă ce se va întâmpla în următoarele episoade. Pe măsură ce săptămânile treceau, controversa din jurul relației dintre Halil Ibrahim și Slatirkoglu s-a estompat, dar impactul acesteia a persistat. Cuplul, cândva în centrul conversațiilor, se afla acum într-o poziție și mai puternică, cu o bază de fani mai mare și mai loială ca niciodată. Cei doi actori și-au continuat munca, știind că, deși totul făcuse parte dintr-o strategie, dragostea și loialitatea fanilor lor erau ceva ce nu putea fi manipulat. În cele din urmă, ceea ce părea a fi sfârșitul unei povești triste s-a transformat într-un triumf de marketing. Producătorii serialului au sărbătorit manevra lor vicleană, în timp ce Halil Ibrahim și Slatirkoglu, deși conștienți de controversa pe care o provocaseră, au înțeles că lumea divertismentului cere uneori să se joace anumite cărți pentru a menține interesul. Astfel, falsul plan de separare a devenit unul dintre cele mai memorabile momente din istoria recentă a televiziunii turcești. Pascali